El Zorab de George Coșbuc. La Pașa vine un arab, cu ochii stinși, cu graiul slab. Sunt Pașă, neam de beduin și de la Babel Mantep vin să vând pe El Zorab. Arabii toți răsar din cort să-mi vadă roibul când îl port și îl joc în frâu și îl las în trap, mi-e drag ca ochii mei din cap și nu l-aș da nici mort. Dar 3 copii de foame mor, uscat e cerul gurilor și de amar îndelungat nevestei mele i-a secat al laptelui izvor. Ai mei pierduți în Pașă, toți. O mântuie-i de vrei că poți, dăm bani pe cal că sunt sărac, dăm bani dacă îl găsești pe plac, dăm numai cât socoți. El poartă calul dând ocol, în trap grăbit, în pas domol, și ochii Pașei mari se aprind. Cărunta-i barbă netezind stă mut, de suflet gol. 1000 de țechin primești? O, Pașă, cât de darnic ești, mai mult decât în visul meu, să-ți răsplătească Dumnezeu așa cum îmi plătești. Arabul ia cu ochii plini de zâmbet 1000 de țechini. De acum ei sunt scăpați. De acum vor fi și ei bogați, n-or cere la străini. Nu vor trăi sub cort, în fum, nu-i vor cerși copii în drum, nevasta lui se va întrema și vor avea și ei ce da săracilor de acum. El strânge banii mai cu foc și pleacă, beat de mult noroc, și aleargă dus de un singur gând. Deodată însă, tremurând, se întoarce, stă pe loc. Se uită lung la bani și pal, se clatină ca dus de un val. Apoi la cal privește drept, cu pașii rari, cu fruntea în piept, se apropie de cal. Cuprinde gâtul lui plângând și în aspra-i coamă îngropând obrajii palizi. Pui de leu, suspină trist. Odorul meu, tu știi că eu te vând? Copiii mei nu s-or juca mai mult cu frunze în coama ta, nu te-or petrece la izvor. De-acum, smochin din mâna lor, ei n-or avea cui da. Ei nu vor mai ieși cu drag să întindă mâinile din prag, să iau cu mine în șa pe rând. Ei nu vor mai ieși râzând în calea mea și rag. Copiii mei, cum să-i îmbun? Nevestei mele ce să-i spun când va întreba de El Zorab? Va râde întregul neam arab de bietul Benardun. Raira, tu, nevasta mea, pe El Zorab nu-l vei vedea. De acum, urmându-te la pas, nici în genunchi la al tău glas el nu va mai cădea. Pe Ardun al tău, pe Benardun, n-ai să-l mai vezi în zbor nebun pe urma unui șoim ușor, ca să-ți împuște șoim un zbor. Nu-i vei pofti drum bun. Nu vei zâmbi cum saltă în vânt Ardun al tău în alb veșmânt și, ca să simți sosirea lui, mai mult de acum tu n-o să pui urechea la pământ. O, calul meu, tu fala mea, de-acum eu nu te voi vedea, cum ții tu nările în pământ și coada ta fuior în vânt în zbor de rândunea. Cum mesteci spuma albă în frâu, cum joci al coamei galben râu, cum iei pământul în galop și cum te așterni ca un potop de trăsnete în pustiu. Știa pustiul de noi doi și zarea se îngrozea de noi. Și tu de-acum al cui vei fi? Și cine te va mai scuti de vânturi și de ploi? Nu vor grăi cu tine blând, te-or înjura cu toți pe rând și te vor bate odorul meu și te-or purta și mult și greu, lăsate vor flămând. Și te vor bate odorul meu să mor tu cel crescut de noi. Ia-ți banii, Pașă, sunt sărac, dar fără cal eu ce să fac, dăm calul înapoi. Se încruntă Pașa. Ești nebun? Voi ești pe ienicer să-i pun să te dea câinilor așa? E calul meu și n-aștepta de 2 ori să-ți spun. Al tău? Acel care îl crescu iubindu-l cine, eu ori tu? De dreapta cui ascultă el? Din leu turbat făcându-l miel. Al tău? O, Pașă, nu! Al meu e. Pentru calul meu mă prind de piept cu Dumnezeu, ai inimă.
Tu poți să ai mai vrednici și mai mândri cai, dar eu, stăpâne, eu, întreaga mila ta o cer. Allah e drept și Allah din cer va judeca cei între noi, că mă răpești și mă despoi, mă arunci pe drum să pierd. Și lumea te va blestema, că-i blestem făptuirea ta. Voi merge pașă să cerșesc, dar mila voastră n-o primesc. Ce bine-mi poți tu da? Dă pașa semn. Să-l dezbrăcați și binele în vergi îl dați. Sare unucii, vin îl prind, se-ntoarce arabul răsărind cu ochii înghețați. El scoate grabnic un pumnal și un val de sânge, roșu val, de sânge cald a izvorât din nobil în comatul gât și cade mortul cal. Stă pașa beat cu ochi topiți, se trag spahii încremeniți și arabul, în genunchi plecat, sărută sângele închegat pe ochii înțepeniți. Se întoarce apoi cu ochi păgâni și aruncă fierul crunt din mâini. Te-or răzbuna, copiii mei, și acum mă taie dacă vrei și aruncă-mă la câini.